Bun găsit, dragii mei berbeci! În sfârșit mai facem și niște tarot pe acest canal. Astăzi facem bonusul pentru luna martie, bineînțeles. Să vedem care sunt mesajele extra pentru voi, pentru ce a mai rămas din această lună martie. Și nu numai, pentru că mesajele sunt atemporale, indiferent că le punem noi așa o dată anume sau îi punem un nume. Hai să vedem. Berbeci! Ce mai au cărțile pentru voi? Începem cu acest minunat oracol, 3 cărți și scoatem primul mesaj, respect. Wow! Iartă-te, foarte interesant. Și pierderea puterii. Ok. Înțeleg că pentru unii dintre voi aveți nevoie de un pic mai mult respect de sine. Ce nu poți elibera? Există ceva ce tu nu poți elibera, pentru că iartă-te înseamnă că înăuntrul tău există un sentiment de vinovăție, probabil pentru ceva anume, nu contează în ce aria vieții tale, tu știi, fiecare dintre voi știți ce nu reușiți să eliberați. Da? Așa cum am vorbit despre astrologie, este o perioadă în care trebuie să eliberăm anumite lucruri dinăuntrul nostru ca să putem să ne recuperăm puterea, în cazul vostru. Da? Respectul de sine sau iubirea de sine, dacă vrei, este foarte importantă pentru tine ca să poți să faci acest proces de eliberare. Gândește-te foarte bine la tine, nu într-un mod egoist în care să te pui pe primul loc și să zici eu sunt, nu știu, cel mai tare din parcare, cum zic eu, ci pur și simplu să conștientizezi că dacă tu nu te gândești mai mult la tine și ții încă în brațe acel lucru, acel sentiment de vinovăție sau ce-o fi el, nu vei putea să reușești, nu vei putea reuși, da? Să te pui pe picioare și să fii tu cel care ești într-un mod autentic. Da? La capătul cărților, foarte important acest mesaj, avem manipulare, aici avem ego-ul, aici avem diavolul, da? Ego-ul tău nu te lasă să recunoști ceva? Ego-ul tău te manipulează într-un fel sau altul. Am putut, sau cel puțin îmi aduc aminte că și în interpretarea astrologică pe care am făcut-o pentru berbec, am vorbit despre o parte a ego-ului nostru în care probabil are de văzut aici, pentru că e o manipulare a ego-ului tău în care zice nu da drumul acelui ceva, ai dreptate cu ceva, poate să fie asta, ai dreptate. Tu în sinea ta sau ego-ul tău te face să crezi că ai dreptate cu ceva și o ții într-un fel sau altul pe a ta. Cu cât ții mai mult, da, și cu cât nu te rupi, pentru că diavolul înseamnă legătură puternică, poate fi frică, inclusiv. Mi-e frică să mă eliberez de ceva, mi-e frică să spun ceva care pentru ego-ul meu înseamnă o decădere, da? Pentru personalitatea mea înseamnă să recunosc o greșeală pe care am făcut-o și nu sunt pregătit, poate nu ești pregătit încă. Însă, mesajele sunt care sunt. Dacă tu vrei să-ți recuperezi puterea personală și respectul de sine, nu-ți rămâne altceva decât să stai de vorbă cu acel ego al tău și să cădeți la pace, că cel mai bine și cel mai bine este să ierți, să te ierți. Poate pentru alții dintre voi este vorba despre faptul că nu pot să iert o lipsă de respect a cuiva față de mine. Ego-ul meu, bineînțeles că este foarte puternic și nu permite, da? Nu permite. Însă, aici pare că te simți mic, pare că te simți dat la o parte, nebăgat în seamă, poate fi, atenție, da? Deci aici pot să spun mai multe interpretări pentru că,
E diferit pentru fiecare dintre voi. Dar dacă vorbim despre niște frici, unii dintre voi poate că nu vă deschideți sau în ultima perioadă sunteți mai închiși din punct de vedere emoțional. Preferați să stați singuri decât în compania altor persoane, pentru că frica aceasta de a te arăta sau de a te deschide față de ceilalți este atât de mare încât poate ai impresia că nu mai există persoane cu care să legi o prietenie sau cu care să ai o relație care să se respecte sau să existe respect reciproc. Nu știu dacă e tocmai indicat. Dacă ai nevoie să stai cu tine, stai, însă nu atât de izolat, nu atât de închis în tine, da? Această carte îmi lasă impresia așa că ne vorbește despre o frăție, ca și cum, da, pentru că avem de două persoane care se țin de gât, așa ca și cum frățioare, na, ce să zic. Poate pentru unii dintre voi nu mai puteți, în acest moment al vieții voastre cel puțin, nu mai puteți să vă apropiați cu adevărat de nimeni, pentru că nu mai vedeți persoane cu care să puteți să aveți o frăție, să aveți o apropiere atât de, hai să o numim, nu știu dacă frățească neapărat, însă să fie reciprocă și să se bazeze pe sinceritate, pentru că respectul înseamnă reciprocitate, înseamnă sinceritate și așa mai departe. Dacă este acest caz, ok, dă-ți timp, nu te panica, lasă viața să-ți aducă oameni și vezi în timp în cine poți să ai încredere sau nu. Însă nu te izola de tot, adică e ca și cum nu fugi de lume, da? Rămâi în continuare în contact, chiar dacă poate nu ai puterea să te deschizi în momentul de față. Hai să vedem alte mesaje. Avem temperanța. Temperanța vine cu mesajul renunță la limitările autoimpuse. Poftim, eu nici nu pot să mai interpretez mai mult de atât acest mesaj. Sunt anumite, ale tale sunt limitările, da? Poate pentru unii dintre voi a fricilor voastre, pentru alții dintre voi a ego-ului vostru, fiecare dintre voi știți ce vreau să spun, da? Temperanța, în primul rând, aduce liniște și pace interioară. Ai nevoie de un echilibru. Nu poți să stai cu garda sus tot timpul. E vorba despre, ok, temperanța are două, aici nu se vede, aici are un pahar de apă și are o ceașcă de cafea într-o mână și un pahar de apă în cealaltă mână. În tarotul universal, să-l numim așa, are două vase din care toarnă apă, da? Ne vorbește de un soi de compromis, ne vorbește despre un soi de participare. Nu pot să mă las limitat de toate fricile mele sau de ego-ul meu, într-atât încât să nu mă respect pe mine, să-i respect pe ceilalți, să nu mă deschid, să nu mă iert sau să nu mă eliberez de ceva anume. Da? Deci aici, pentru că finalul, să zicem așa, este recuperarea puterii pe care tu ți-ai pierdut-o. Ți-ai pierdut respectul poate în societate, poate ți-ai pierdut respectul față de tine, alții și-au pierdut respectul față de tine pentru că există aici o închidere, niște limitări în tine și atunci cine poate să dărâme aceste bariere decât tu? Despre asta vorbim aici, da? Deci renunță la barierele autoimpuse. Tu știi care sunt acelea. Este o perioadă de eliberare, insist. Împăratul are conotație de ego. Ca să fii o autoritate în propria viață implică multă responsabilitate. Cât de mult te responsabilizezi de acele limitări, de acele frici, cât de mult, cine este autoritatea în viața ta? Tu trebuie să fii propria autoritate, dar nu o autoritate care
Atenție, dacă vorbim despre ego, poate să fie vorba despre berbeși care vor să fie foarte autoritari, să fie ei cei care au mereu ultimul cuvânt, să fie ei cei care dă cu pumnul în masă, cei care închid și trântesc ușile după ei. Nu vorbim despre acel ego tiranic, vorbim despre acel ego care trebuie, într-un fel sau altul, echilibrat. Da. Deci aici vorba despre, ok, ce tip de autoritate vrei să fii în viața ta, pentru că implică foarte multă responsabilitate, nu doar datul cu pumnul în masă. Da. Îmi permit să vorbesc așa despre berbec, pentru că berbecul oricum are această energie de foc în care, wow, eu, asta înseamnă berbecul, da? În partea negativă, ca să ne înțelegem. Și aici avem o conotație ușor sau mai mult negativă, da. Poate ar trebui să îți ierți anumite ieșiri de genul ăsta, în care tu să te gândești. Acum punem noi și gândește-te aici cu temperanța, dă-ți timp și vezi atitudinea ta în exterior, de ce nu te mai respectă lumea, de exemplu, dacă e cazul, pentru unii dintre voi, de ce ți-ai pierdut autoritatea. Aici e un moment în care, știți, am zis, dacă n-ați văzut explicația astrologică din această perioadă, uitați-vă, pentru că sunt informații care deja încep să se lege și cu tarotul. Deci aici vorbim despre Mercur retrograd. Revizuiește-ți spusele, tot ce ai spus, revizuiește tot ce ai făcut, da, și cu Venus retrograd și vezi de ce. Răspundeți la întrebarea, de ce? Ce nu vrea ego-ul meu să recunoască? Unde nu vrea ego-ul meu să recunoască că a greșit? Pentru că aici nu faci decât să... Aceste limitări autoimpuse sunt ca o închisoare în care tu stai așa ca într-un cocon, într-un wow, dacă vrei, și te izolezi în totalitate. Doar pentru că poate tu crezi că meriți să fii respectat. Normal, fiecare dintre noi merităm să fim respectați, bineînțeles. Respectul înseamnă iubire de sine și apreciere din partea celorlalți. Însă, ce facem în momentul în care ego-ul nostru a fost așa tiranic, da? S-a comportat animalic, pentru că împăratul poate deveni un animal la un moment dat, că el e șeful. Aici e de văzut, aici sunt mesaje pentru unii dintre voi care sunt foarte axate pe acest aspect. Da? Dacă tu vrei să fii cu adevărat o autoritate în viața ta, îndește-te că nu poți să impui un respect, ci trebuie să ți-l câștigi. Foarte tare. Am mai sărit un mesaj, așa, s-a luat odată cu ăsta, o să-l luăm, a căzut aici pe masă. Avem diavolul din nou, deci, dragii mei, eu ce să zic, nu ale cărțile le iau așa la rând. Diavolul, fii precaut cu cei care iau, absorb mai mult de la tine decât dau, dar, având aici 2 ori, poate fi, atenție, toate variantele pe care le-am spus până acum, inclusiv cea despre care vorbeam cu ego-ul inflamat. Diavolul aici, pentru cei care vorbim despre tiranie, da, că ați impus respectul cu pumnul în masă, aici vorbim despre cu cine ți-ai consumat energia, cui ai vrut să-i câștigi acel respect, să-l câștigi, să-l impui și n-a mers. Cu cine? Cu cine n-a mers? Întreabă-te. Pentru că următoarea carte care a sărit este 7 de cupe. Nu toate opțiunile mărețe care ți se oferă vor fi opțiuni mărețe pentru tine. Adică aici vorbim despre poate un soi de manipulare din partea ta. Ai încercat să manipulezi persoane care să facă ce vrei tu. Le-ai vândut o poveste falsă, într-un fel sau altul, sau o imagine falsă despre tine. Aici pentru cei cu ego-ul inflamat, da? Continuăm cu voi. Și aici este vorba despre, ok, meditează. Meditează un pic și temperează-te aici cu temperanța, da. Ca să poți să vezi
Ca să poți să vezi că poate nu ai nicio intenție să recunoști, dar sunt lucruri pe care nu le-ai făcut bine. Și trebuie, de ce nu, tu să fii cel care cere iertare. Nu înseamnă înjoseală, pierderea puterii, e ca și cum, da, mă duc eu să cer iertare lui Xulescu când eu sunt convins că eu merit, da? Eu merit să fiu respectat. Reevaluați, regândiți situația, vedeți ce cu adevărat. Să nu uităm că l-avem pe Saturn acolo unde ne pune realitatea în față fiecăruia dintre noi. Da. Așadar, pentru cei care nu vorbim despre ego și vorbim despre frici, aici, dacă ți-e frică să fii propria ta sau versiunea ta cea mai bună, dacă vrei, în primul și în primul rând, acest card cu diavolul de aici ne spune să fii precaut cu cei care iau mai mult decât dau. Îți iau mai multă energie. Avem 3 persoane aici. 2 dintre ele stau foarte frumos de vorbă, iar cealaltă stă singură. E ca și cum nu bagă nimeni în seamă. E ca și cum au avut, nu știu, conversații, să zicem, între ele, toate 3, aceste persoane, și la un moment dat pe cealaltă au ignorat-o, ca și cum nu ești importantă. Și aici este vorba despre ok. Dacă există această variantă pentru unii dintre voi, renunțați la acele persoane care vedeți că în primul rând vă ignoră, care nu vă respectă, da, deci aici toată aceste mesaje sunt în jurul acestor evenimente de lipsă de respect și lipsă de putere, ignorare și așa mai departe. Da. De ce le permiți să te facă mic? De ce le permiți să ia de la tine ce au nevoie și după aia să nu mai caute cumva, da? 7 de cupe este cartea iluziilor, este cartea într-un fel sau altul a speranței, ca și cum îți spui, lasă că au avut o pasă proastă sau nu știu, habar n-am ce-ți spui tu aici, ce povești îți spui. Reevaluează acele relații cu acele persoane care ți au foarte mult, hai să zicem așa, energie. Da, precauție mai multă. La capătul cărților avem 10 de spade. Mulți dintre voi aveți aici o mare, mare problemă, o suferință, nu știu, v-ați simțit într-un fel sau altul, rana e foarte mare, să zicem. Mesajul este următorul: oamenii răniți rănesc alți oameni. Atenție, chiar dacă ai fost rănit sau chiar dacă, indiferent că vorbim despre prima variantă cu ego-ul inflamat, dacă tu ai suferit în trecut și acum faci pe tiranul cu ceilalți, poate plătești, spargi voalele în capul celor care nu au de văzut cu suferința pe care tu, nu ți-au produs ei această suferință. Tu ai suferit din alte motive, din cauza altor persoane și acum te-ai înrăit într-un fel sau altul și te comporți urât sau tiranic, da, cu ceilalți. Nu e despre asta. Aici mesajele spun nu. Nu răni. Vindecă-te într-un fel sau altul. 10 de spade este o carte de finaluri. E momentul să se termine o vrajbă, e momentul să se termine o suferință sau o ranchiună pe care o ai pe cineva anume, ca să nu lași victime. Este cartea victimei. Dacă tu ai fost o victimă, nu ai de ce să fii un agresor în momentul de față. Întotdeauna victima tinde să se transforme într-un agresor, însă nu e despre asta. Da? Acum, dacă vorbim despre a doua variantă în care nu e vorba despre ego, ci e vorba despre frici, poate faptul că aici se spune să rupi relațiile cu acele persoane care nu te respectă și care te ignoră și așa, frica ta de a pierde probabil persoane din viața ta este dusă la extremă și te lași. Aici e ca și cum unii dintre voi sunteți atât de empatici, să zicem, da? Încât, pentru că 7 de cupe ne arată faptul că ești
ai o speranță sau ai o scuză, mereu găsești o scuză a celor persoane. Și asta îmi dă așa un soi de exces de empatie pentru unii dintre voi, în care găsiți acele scuze a celor persoane și nu conștientizați. Din frica să nu fii singur sau să nu rămâi singur, accepti persoane care îți fac rău în continuare. Da. Poate le găsești scuza că lasă că au trecut și ei prin o grămadă de lucruri, lasă că nu știu ce. Nu e vorba nici de răzbunare aici, nu e vorba de niciun soi de lucru ieșit din comun, însă e vorba de a vedea. Am început, prima carte a fost respectul. Ce fel de respect de sine? Sau, da, respect față de tine, de ce să-i respecti doar pe ceilalți mai mult și pe tine nu atât de mult, da? Și să trăiești într-un 10 de spade, găsindu-le scuze celor care te calcă în picioare. Hai să vedem. Îngerii iubirii, ce au pentru voi? Mi-era dor să fac tarot, da. Am etalări private, dar nu e același lucru ca și cum aș sta aici la povești cu voi. Hai să vedem. Lasă-ți fostul să plece din viața ta pentru unii dintre voi. Iartă și învață, și aici e despre iertare. Învățați să vă cunoașteți unul pe celălalt. Pentru cei care aveți o relație, aici avem o problemă cu ceva din trecutul vostru. Nu reușiți să iertați ceva ce s-a întâmplat între voi sau ceva ce partenerul vostru a făcut. Poate a avut loc o trădare aici cu diavolul sau poate, nu știu, au fost alte minciuni, manipulări, habar n-am, poate fi orice. Și nu reușești, Doamne, nu reușești să te vindeci. Nu e vorba de a te desprinde pur și simplu de acele lucruri care s-au întâmplat între voi, ca și cum, gata, mă impun să iert. Nu. Dar nici să bați cu pumnul în masă, nici să faci tu pe tiranicul doar pentru că ai fost victima unei trădări în relația ta, de exemplu, să fii tu cel care acum scoate într-un fel sau altul cuțitul pe masă, da? Metaforic vorbind. Învățați să vă cunoașteți unul pe celălalt, asta ne spun aceste cărți. La capătul cărților avem sigur este ea, acea persoană, deci ești lângă persoana potrivită, că s-au întâmplat lucruri între voi și au rănit comportamente urâte sau nu știu, o perioadă complicată între voi. Nu are importanță, aici vorba despre treceți peste și învățați să vă cunoașteți din nou, dragii mei. Acum, în momentul ăsta al vieții voastre, pentru că poate vă cunoașteți de 10 ani, de 20 de ani, habar n-am. Și aici vorba despre nu mai suntem niciunul dintre noi cei care am fost anul trecut, da, apoi acum 10 ani, 20 de ani, na. Dacă sunteți singuri, rana, frica pe care o ai, vrajba pe care o simți în tine, răceala, faptul că nu te mai deschizi față de altcineva, toate lucrurile astea, da, pentru fiecare dintre voi e diferit ce am zis până acum, însă au legătură cu o persoană din trecutul vostru care, într-adevăr, poate ai avut parte de o persoană care, nu știu, uite, și-a bătut joc de tine, te-a mințit, te-a înșelat, te-a bătut, habar n-am, cu diavolul de 2 ori în această terare poate fi orice. Învață să treci, nu să înveți să treci peste și să zici, ok, te iert și bla bla bla, nu, eliberează-te de acea ranchiună, de acea vrajbă, de acea teamă profundă că nu va mai exista o persoană care să te respecte sau nu vei mai găsi o persoană care să te respecte, pentru că aici vorbim despre faptul că poate fostul sau, mă rog, fosta persoană din viața ta care ți-a făcut atât de mult rău, poate nu i-ai dat timp să o cunoști cu adevărat sau poate că nu v-ați dat împreună timp să vă cunoașteți cu adevărat, poate n-ai vrut să vezi anumite lucruri pentru că diavolul vine cu iluzie, cu, nu știu, atracție foarte mare, poate s-a bazat doar pe atracție foarte mare această relație și s-a terminat urât și tu încă nu ai scos acea persoană din capul tău. Aici este vorba despre a te elibera, a învăța
că într-o relație, indiferent că este la început acea relație sau abia cunoști pe cineva, trebuie să înveți pas cu pas să cunoști acea persoană, da? Acest mesaj de la sfârșitul cărților, da, de la capătul cărților pentru voi, ne spune că partenerul pe care îl cauți este cineva pe care deja îl cunoști. Nu este vorba despre un fost partener, este cineva, poate din trecutul tău, care încearcă să aibă intrare la tine sau încearcă să ajungă în viața ta și nu reușește. Pentru că tu încă ai acel fost partener în capul tău. Na. Eliberează-te de el ca să poți să îi dai voie universului, cum ar veni, ca această persoană să pătrundă din nou în viața ta, pentru că e cineva pe care deja îl cunoști. Poate deja unii dintre voi cunoașteți pe cineva sau ați cunoscut recent pe cineva, însă faptul că ești plin de frici și faptul că încă fostul partener este în capul tău, încă n-ai reușit să te eliberezi în totalitate de acel partener, de acel fost partener, aici sfatul este învață să cunoști această nouă persoană care a intrat în viața ta, da? Pentru că este cea potrivită, să zicem așa, pentru tine. Hai să vedem alte mesaje. Avem, nici nu știu cum se cheamă animalul ăsta. Nu-mi vine acum. Îmi vine ren, dar nu are legătură cu renul. Da, nu știu, uitați-vă și voi, da, observați aici. Îmi vine numai în spaniolă numele lui. Alsei se zice în spaniolă, nu în românește, nu mi iese acum. Moose, în engleză, în cazul în care vă ajută să traduceți. Da, n-am un dicționar lângă mine ca să-mi traduc cuvintele. Vine cu mesajele acceptare și excentricitate, excentric. Dar mă leg de primul mesaj, acceptare. Ce trebuie să accepti? Tu știi, am vorbit până acum despre ce trebuie să accepti. Avem triunghiul, decizii sau indecizii. Ești decis sau ești indecis, adică ești între două lumi. Nu știi ce să faci, nu știi cum să faci. Ia-ți un timp aici cu temperanța, ți se spune să păstrezi sau să cauți o liniște și pace. Ai nevoie să iei o decizie. Dar această decizie implică o acceptare. Nu poți să fugi de o realitate. Și avem gândacul care ne vorbește despre aliment și transformare. Hrană, hrănește-te cu lucruri care să te ajute să te schimbi pe interior, pentru că ne vorbește despre transformarea ta. Da? Caută să te alimentezi doar cu lucruri care te ajută să accepti sau să te eliberezi de o situație care nu te lasă să fii tu însuți, care te face să-ți pierzi puterea în cazul în care vorbim aici despre nu vreau să mă eliberez sau nu pot, ok, dă-ți un timp, e un proces pe care trebuie să-l faci. Avem cheia, închide și deschide, tu ai cheia, cheia e în mâna ta, nimeni altcineva nu poate să facă munca pentru tine. Foarte tare, ce dor mi era de tarot. Hai să vedem, încă 3 mesaje, dragii mei. Protestează. Aici e ca și cum du-te, nu în vârful muntelui, că nu toți trăim la munte, însă du-te într-un loc, da, într-un loc, eu asta simt să-ți transmit. Nu trebuie să începi o revoluție împotriva tuturor, nu.
Du-te în vârf de munte sau undeva într-un loc în care nu există populație, în care tu să te duci să faci un catarsis acolo. Urlă, aruncă pietre, nu știu, lovește perna, da? Un soi de catarsis ca să te exteriorizezi de toată acea frustrare, frică, să te liberezi de acel ego inflamat în cazul în care vorbim despre asta. Deci aici protestează într-un fel sau altul. Spada, fă o schimbare. Dragii mei, uitați-vă puțin aici, în această poză avem o persoană care își taie părul. Cu ce? Cu o sabie. Sabia înseamnă adevăr, înseamnă comunicare, înseamnă realitate. Oglinda înseamnă mă uit în oglindă și ce văd. Nu-mi place ce văd. Și de-aia își taie părul persoana asta. Nu-i place. Vrea o schimbare de look. Poate n-ar strica să-ți faci o schimbare de look dacă te ajută să devii mai... să-ți recuperezi cumva respectul de sine sau puterea interioară. Însă, dacă vorbim despre un ego tiranic, nu te ajută o schimbare de look, te ajută o schimbare în totalitate. E vorba de a te oglindi în ce ai în jurul tău, de ce nu se poartă cum vrei tu acele persoane. Îți pun o oglindă în față, probabil, acele persoane. Nu-ți place, ok, fă ceva, fă o schimbare. Aici e vorba despre a te decide odată cum vrei să trăiești de acum înainte. Aș spune că acest mesaj nu e pentru cei care aveți ego-ul inflamat, pentru că vi-l inflamează și mai tare aici. Avem flacăra care ne vorbește despre a-ți apăra poziția. Poziția de tiranic, nu. Apără-ți poziția în cazul în care vorbim inclusiv despre cei care au un ego inflamat. Poziția pe care trebuie să ți-o aperi este de a fi conștient că e, hai să spunem așa, normal, e normal să vrem să fim respectați, însă nu cu forța, da? Aici apără-ți poziția neuitând că și tu la rândul tău trebuie să-i respecti pe ceilalți, trebuie să existe o frăție, după cum am zis-o, e un respect reciproc, nu doar eu vreau să mă respect, dar eu îți dau cu, nu știu, cu oala în cap toată ziua, dar eu vreau să fiu respectată. Nu e despre asta, știm cu toții, da, ce înseamnă reciprocitate. Pentru cei care, din a doua variantă în care voi vă lăsați călcați în picioare, ignorați și așa mai departe și nu vă respectă ceilalți și le găsiți scuze și așa, aici trebuie să vă îndreptați către voi, să vă apărați poziția de om. Sunt om, am dreptul, da? Să nu accept în jurul meu persoane care își bat joc de mine, care, nu știu, mă rănesc, mă trădează, mă ignoră și așa mai departe. La capătul cărților avem înconjoară-te de iubire, da? Dacă faci parte din prima variantă cu ego-ul inflamat, iubirea dezinflamează ego-ul. Dar, bineînțeles, cum ajungi să te dezinflamezi sau să se dezinflameze ego-ul? Când aici vorbim despre tiranie. Poate ar trebui să înveți din nou, apropiindu-te de persoane care au o relație armonică, învață de la ei, da? Deci aici e vorba despre caută persoane armonice care emană iubire, căldură, ca să îți aduci aminte că poate singurul lucru de care ai nevoie și tu este doar de iubire, însă nu știi cum să o dai și te-ai transformat într-un tiran pentru că alții te-au rănit în trecut.
Iar pentru cei din a doua variantă, care sunteți mult prea empatici și își bate lumea joc de voi aici, dragii mei, nu le mai căutați scuze, voi căutați-vă persoane ca voi, iubitoare, calde și așa mai departe, prieteni adevărați, că există, încă există lume frumoasă în această lume, în acest univers, pe acest pământ. Foarte tare, nu mai am altceva. O pup, vă iubesc, ne vedem data viitoare. Ceau!